Faci, dragule, faci rodajul? Fac rodajul la troli, da? Asta e un rodaj optic. Da. Se consideră că acum a mers motorul ceva. A mers. Hai, dă-i la roată! VGB Power! Ce faceți, domnule? Mi-a plăcut amintele comențele. Stai un pic că-i dai daună totală. Cu țeava aia de gaz. Pe urmă spargi conducta, mâncați-și curat. Dă-i afară să desfaci.